Salutare, oameni buni și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi jucăm iar Free Fire. Deci da. Avem pe aici un om. Încă nu, deci iertați-mă că n-am mai pus, dar nu mai am vrut să mai pun. Și până la urmă m-am răzgândit. Chiar nu știu ce armă să îmi iau. Și mi-a picat destul ceva de bun. Dar ce armă e asta? Nu știu că am jucat cu asta. Sau cred că am jucat. Nu știu. Dar cred că nu am jucat cu asta. Din câte vedeam 2 medkituri, da. O să pun asta aici. Uitați acolo un om. Bam, i-am dat ăsta și ceva. Wow, cum l-am luat. Chiar nu credeam că o să-l iau așa. L-am luat foarte repede. Deci da, și cred că episodul ăsta o să-l fac doar de, nu știu, 15-16 minute. Sau chiar mai mult, nu știu. Pentru că dacă îl fac mai lung o să-mi fie greu când o să-l pun. Și da, am făcut deja un kill, mai sunt 22 de oameni fără mine. Și nu știu unde să mă duc. Aș sta la pândă, dar mai bine nu. Mai bine nu stau la pândă, deci ca să nu pară vlogul. Nu știu, mai bine mă duc pe aici. Care a tras? Trage careva cu ceva. Dar nu știu cine și unde. Că mă ia ăla de mă. Mamă, bă, băieți. Și m-a luat. Deci o să revin când o să încep alt meci. Deci da, gata, am apărut. Ăsta este al doilea meci, deci chiar nu știu cum a luat ăla. Bam, mă duc și aici. Oh, pot să-mi iau cadou. 50 de bănuți, nu e rău. Deci nu e rău. Oh, mai are ăsta. Stau lângă el, poate mai îmi dă. Mai dat ăsta aici. Opa. Până acum am făcut 100 de bănuți. Am doar aici. Bam. Mai dă băiatul unul. Deci da, o să revin când cobor, dar nu știu unde o să cobor, deci da. Și gata, am coborât și jos. E unul pe aici, da. Nu știu, poate mă ia. Sau poate le iau pe el. Dar oare unde este? Uite-l! No. Bine. Ce frumos l-am luat pe asta. Bam, 2 kill-uri de aici. Săr aici, poate îl fac și pe al treilea, dar îl fac. Săr. Bă, deci 4 kill-uri. Chiar nu mă așteptam. Oh. Deci numai 4 kill-uri aici. Deci e bine. Cred că o să-mi las armele astea. Uitați-le și voi. Nu știu ce să zic. Bă, nu știu dacă e bun AUG-ul ăsta. Și cred că îl schimb. Că aia trage mai lină și dar trage destul. Îmi place ținta la ăsta, face și puțin dans. Deci da, am doar un dans. Deci da, am doar un dans. S-a văzut ceva acolo? O ciupercă. Nu,
Care a dat? Care a dat? Nu, burtă, burtă. Mă, cine-i dă? Bă, nu vreau să mor. Bă, dacă și știi cine trage. Sau să-l văd puțin. Puțin rău, nu mult. Că dacă îl văd puțin, îi dau cap. Mă, dar nu știu unde e. O să mă sprijin până... Mă, unde e mă ăla? Chiar nu. Uite-l. Fugi! Jos! No. Mă, de unde dă? Bă, e hacker ceva. De nu apare pe hartă. Bă, și chiar nu știu de unde. Cred că o să fug aici. În casă. Uite-l. De ce l-a dat acolo, mă lua pe mine mereu? Pe nu le iau și eu acum? Zbam, zbam, zbam! 5 kiluri. Pun ținta acolo, că l-am văzut pe ăla. Oh! Văruțul! Mi-e cam frică să nu mă ia. Mă duc pe el. Bă, mi-e puțin cam frică. Fiți atenți cum o să-l prind pe prostul ăla. Nu, vere. Bă, mor. Bă, mi-e frică să nu mor. Dar nu știu de unde trage ăla. Bă, mi-e frică pentru că mai am 9 HP. Stai puțin. Mă duc aici, poate are medkit. Bă, nu are medkituri. E destul de groaznic. Pentru că nu am medkituri. Deci deloc. Aici să mă pun pe burtă. Uite mă, 2 medkituri. În sfârșit. Deci în sfârșit am găsit și eu 2 medkituri. Uite-l pe ăla. Acum. Bă, poate câștig meciul ăsta dacă îl câștig. Ar fi șmecher, dar n-aș prea crede. După câte împușcături se vede aici. Adică, bă, niciodată nu pot să știi dacă câștig sau nu câștig. Bă, dar unde e el? Zbam, zbag banii. Al 6-lea kill. Bă, ești nebun să uite 10 oameni la mine. Deci nu cred. Bă, care... M-a speriat. Am crezut că de cineva. Ce să iau? Bă, ce armă e asta? Ia să o iau. Pe la ce e bună asta? Nu, da. Chiar știu la ce e bună arma aia. Sau unul ăsta era arma aia. Nu. O, da, asta. Mi-mi place placa. Mă duc că a coborât un drop. Destul cam de departe. S-ar putea să vină acolo playeri. Bă, dar mai bine nu stau eu aici. Pentru că aici o să cadă drop, cred. Bă, nu am arme la... Nu am gloanțele. Nu cred.
Bă, dar ce? Adică eu am stat acolo degeaba. Da. Cam dat degeaba am stat. Bă, deci nu înțeleg. Nu, deci asta e aici la... Bă, o să revin când o să mai fie mai puțin playeri, adică dacă mor o să vă anunț. Fraților, din câte se vede, mai am făcut aici un kill. Uite, fix aici, acum. Bă, deci la asta să mă ia. Bă, deci mi-era și... Bă, ce e ăsta? Bă, ești nebun la cap. Bă, cât s-a adăugat în jocul acesta? Deci chiar nu credeam. Serios, chiar nu credeam. Că putea să adauge atâtea în Free Fire, deci revin, da. Revin.